Bună ziua și bine v-am găsit! Astăzi, precum v-am obișnuit deja de câteva zile, am să vă vorbesc despre puietul văros. Precum e de știut, nici această boală nu este una infecțioasă. Este mai degrabă o boală de factor. Ceea ce înseamnă că putem evita foarte ușor prin lucrările făcute să nu avem această boală în stup. În primul rând, ea se propagă primăvara, dar de multe ori și în timpul verii, când încercăm să facem lucrări pentru evitarea roirii. Acest lucru înseamnă că împărțim cuibul și lăsăm puietul într-o zonă mai rece a stupului, unde această ciupercă poate să intervină și atace larvele tinere. El este un parazit care puteți să-l vedeți cu ochiul liber pe larve, având o culoare albă sau neagră, fiindcă sunt de două feluri, e pe sporii de gen feminin și cei masculini, și astfel se poate dezvolta ciupercă. Această ciupercă, în anii 90, încă nu se știa de un medicament pentru a putea fi combătută. Între timp apăruse fungisanul, apoi acum mai târziu deja nu se mai fabrică acest medicament și încercăm să prevenim boala aceasta de a avea într-o familie. Și ce putem face noi ca apicultori începători, mai ales, de a nu avea această boală? În primul rând, tot timpul ținem cuibul foarte strâns ca albinii să poată să țină temperatura optimă a larvelor și această ciupercă să nu aibă o putere foarte mare asupra larvelor, să nu poată să le contamineze. Cel mai afectat, în general, este puietul de trântor, fiindcă el se află pe marginea ramelor, unde temperatura este mai rece. E mai răcoare față de centrul cuibului și atunci aici ciuperca va acționa mai repede, mai ales într-un timp ploios, umed, când albinii vor neglija puietul de trântor și aproape că îl vor abandona. De aceea, în timpul ploilor, veți vedea trântori nedezvoltați, dați afară la urdiniș. Cum infectează larva, deci cum acționează sporii de puiet văros? Ascarioză, o să scriu pe în titlu. Și ce face acesta? Ea se poate înmulți prin două moduri. Una, se pune sporul de acest virus, bacterie, pe larvă și va străpunge pielea larvei, intrând și contaminând tot corpul larvei. Astfel, ea se va transforma în piatră. Iar și prin alimentație se poate înmulți, prin hrana dată larvelor de albină, când prepară această hrană. O dăm și vedem că o cantitate mare de puiet este afectată de această ciupercă. Se poate transmite de la stup la stup, ca la orice boală, prin furtișac și zborul trântorilor care se duc de colo-colo. Trebuie să ramele respective trebuie dezinfectate cu acid glaciar. E singurul dezinfectant care asigură cât de cât o dezinfecție a ramelor, sau cel mai sigur, topirea lor fără complicații. Deci cam atât avem. Ce mai putem face este să stimulăm curățirea albinelor, să se curețe. Acest lucru putem să-l facem. În ziua de azi au apărut niște substanțe
ceva de cu care se stropesc ramele respective. Se poate stropi și cu sirop cu zahăr 1:1 și astfel putem să stimulăm curățirea albinelor și a scoate larvele bolnave din celule. Albinii de obicei curăță aceste celule, dar nu tot timpul reușesc, mai ales dacă boala este într-un stadiu foarte avansat și puietul de trântor afectat într-un anumit stadiu, atunci nu mai poate să facă față, familia va scădea și încet, încet va slăbi. Ce este important de știut, că și mușcătura varozei, deci în momentul în care a mușcat varoza albina sau larva în special, atunci această ciupercă poate intra prin orificiul respectiv în corpul albinei și va fi afectat foarte grav. Deci, înainte de a intra această ciupercă în corpul larvelor, e posibil să aveți și o infectare cu varoa. Deci ar trebui prima dată tratată varoa. Această ciupercă în mediul natural rezistă 15 ani, deci în principiu nu există stupini fără această bacterie în stup. Singurul lucru ce putem face e să prevenim și să ținem familii cât mai optim să aibă căldura necesară pentru dezvoltarea larvelor și a puietului. Se poate observa acest puiet pe fundul stupului, dar de multe ori apicultorul trece pe lângă el și nu observă această boală, fiindcă albinii curăță și duce departe de stup. Deci vreo puiet așa mai alb, cenușiu, când se vede acesta, de fapt ciuperca are ambele stadii, și de masculin și stadiul feminin, și se poate dezvolta în voie. Cam atâta despre această boală, deci trebuie avut grijă un pic să nu spargem cuiburile când vine frigul, de exemplu aprilie-mai, și să ținem strânse și vara să fim precauți cu puietul larvar. Deci cam atâta trebuie să știm despre boală. Și hrana foarte umedă, deci siropurile foarte diluate, poate să ducă la o contaminare sau o favorizare, mai bine zis, a apariției bolii. Cam atât. Pe data viitoare, până atunci, numai bine!